mult în joc asta, să-mi găsesc cuvintele. Noi, vă spun sincer, am venit la Târgu Jiu și fără falsă modestie să vă spun că o să câștigăm acest joc. După cum ați văzut, cred eu că am dat dovadă că suntem totuși o echipă destul de bună, nu cum se vehiculează că CSM-ul cu o echipă tânără nu o să aibă nicio șansă. Vă spun că nu numai cu Târgu Jiu am abordat acest joc, ci și la Suceava și unde de fapt am și câștigat. Nu pot să vă fac promisiuni, dar o să încercăm să jucăm la fel și cu celelalte echipe care sunt angrenate și ele la rândul lor în ocuparea unor locuri fruntașe. Nu numai cu Târgu Jiu, care au o echipă foarte bună așezată, joacă de foarte multă vreme împreună. Am încercat și zic că am reușit să le punem destule probleme astăzi, atât pe jocul de apărare cât și pe jocul de atac. Îl felicit pe domnul profesor pentru victoria de astăzi, o victorie muncită. Ce să vă mai spun? Mi-e greu să vă mai spun ceva pentru că am avut joc în una și două greșeli a unor jucători cu experiență. Nu se poate așa ceva. Dar asta e, face parte din joc. Nu pot să dau vina pe cei doi jucători care au greșit în ultimele 3 minute de joc. Au jucat foarte bine până în momentul ăla. Dar știți cum e? În orice joc sportiv și în sport în general, greșeala te costă. A fost teamă de arbitraj, a cerut observator? Poftim? A fost teamă de arbitraj? Nu, nu te-am bădut nimic. Dar dacă este legal și se poate, de ce nu? Și nu vorbim de teamă arbitrajului. Nici vorbă de așa ceva. Noi avem cu observatorul federal. Dacă ne permite regulamentul Federației Română de Handball, vom merge peste tot cu observatorul federal. Nu e nicio problemă. Normal, vă spune, normal, așa ar trebui. Federația Română de Handball să trimite, așa cum a fost într-o perioadă, din campionatul de FRH, la fiecare etapă, era observator federal. Că vrei, că nu vrei. Și mi se pare un lucru normal să fie așa. Cum sunt și altele sporturi. Vezi, la fotbal, vin câte 2-3 observatori federal. Unul se ocupă cu nu știu ce, unul se ocupă cu nu știu ce. Mi se pare un lucru normal. Nu că ne e frică nouă, că vai, doamne, arbitraj, nu știu ce. Și ei sunt oameni și ei pot greși ca și noi. Deci nu putem da vina tot timpul pe arbitraj. Haideți să ne vedem un pic și de ale noastre. Dar dacă îmi permite regulamentul, eu am făcut treaba asta. Ca să nu mai, să dispară orice, eu știu, suspiciune că n-am avut încredere în arbitri. Din contră, avem mare încredere în arbitri, nu e nicio problemă, dar dacă ne permite și bugetul și regulamentul, why not? Ca o paranteză așa la acest domn observator. Corect, e bine să vină, dar mi se pare total ne la locul lui ca domnul observator să aibă asemenea comportament exact de la începutul jocului, să vină să filmeze salvarea, să vină să pună presiune pe arbitri, să vină să pună presiune pe banca tehnică la noi, în partea altă neacordând sau nu, neuitându-se. Deci mi se pare total bun, e ok, observatorul trebuie să fie neutru. Nu trebuie să fie cu dedicație sau cu... Observatorul trebuie să fie neutru, să-și facă treaba și de o parte și de alta. Nu am eu că de arbitrat sau nu, dar e chestia strict de ce trebuie să facă sarcinile observatorului. Nu cred că observatorul e obligat să vină să filmeze salvarea, să vină întreba dacă avem tub de oxigen în salvare. Păi nu, salvarea asta e luată de pe câmp, e venit așa iure. Nu, e clar, dumnealui, domnul observator, are o problemă clară cu președintele nostru și din acest motiv a încercat să-și caneze de când a început jocul acest observator. Și am încheiat paranteza ca să nu mai continuăm. Dar e prima dată când e domnul Manuel la Târgu Jiu. Am venit și cu Suceava, am întrebat și... Suceava tot timpul și trebuie observatorul. Nu, e ok, nu cred că ați venit pentru a pune presiune pe arbitri sau pe... Dar e chestia de comportamentul domnului Manuel. Eu nu sunt în măsură să analizez. Joc slab. Da, nu, eu nu, aici nu... De ce spuneți așa că a fost un joc? Nu, vorbește de echipa noastră. Vorbim de energie. Dar de ce spuneți așa? Da, pentru că a fost slab. De ce spuneți așa? Mă simt jignit. Adică mă simt jignit dacă spuneți că acesta a fost un joc slab. Înseamnă că veniți degeaba la handbal, iertați-mă că vă spun. Mă simt total jignit. Păi stați un pic, despre ce handbal vorbim atunci? Despre ce echipă? Adică noi dacă suntem pe un loc mai jos acolo, vă permite să ne luați un balon? Păi da, așa a spus. Ce joc ați făcut? Păi îl jigniți și pe domn profesor sau și pe jucători. Păi
Păi gândiți-vă înainte de a spune ceva. Vorbească, să vedem dacă e mulțumit. Normal că la asemenea evoluție nu sunt mulțumit. Ați vrut să ne bateți 15 ori diferență? E, nu s-a putut. Nu, că nu, aici nu. Deci, n-am venit băieții... nimic cu nouă, s-a stat. Nu, da, mă, simt jignit, iertați-mă că vă spun. Adică, voi ați fost niște fraieri și ați venit degeaba până aici, trebuia să vă dăm 20. Păi, gândiți-vă și la mine puțin așa când puneți o întrebare. Am fost portar și vă rog să mă iertați. Mai virulent așa. Avem niște jucători care avem și la bugete și la... pretenții și la tot ce... Da, se referă la echipa noastră de aici, ei sunt prezenți la toate jocurile și știu... Tot estima pentru ce seamnă. Da, deci au jucat nemaipomenit, copiii și-au jucat chiar, au jucat un handbal modern, pe viteză, cu jucători care, dacă se are grijă de acești jucători care, în cel mai scurt timp, cred că o să aibă un cuvânt greu de spus în Liga Națională. Până la urmă, trebuie să mă refer la echipa mea. Da, și eu sunt puțin, cam mult nemulțumit de evoluția anumitor jucători, din păcate, și știam că așa ni se va întâmpla, pentru că suntem o echipă care nu putea să ținem pasul să jucăm din 3 în 3 zile. Și acest lucru se vede, așteaptă un meci etapa viitoare, duminică, la Timișoara, destul de greu. Astăzi am avut un meci foarte greu și... Se pare că jucați mai bine după seara de acasă. Da, ținând cont de rezultatele care am avut în deplasare, da. Până la urmă este o victorie, am câștigat 3 puncte și nu trebuie să diminuăm cu nimic ca evoluția echipei din București. Evoluția echipei din București a fost de apreciat, evoluție foarte bună. Noi, până la urmă, eu trebuie să fac o caracterizare echipei mele și clar să ne mulțumim de ceea ce am arătat astăzi. Poarta n-am mai ținut ca altă dată. Da. Dar nu mai poartă. Până la urmă, până acum îl felicitam pe și spuneam că Catrin este un jucător determinat la Târgu Jiu. În ultimele 3-4 etape, la Catrin deocată este încă cu capul la echipa națională. Nu-și revine, trebuie să-și revină. Pentru că duminică ne așteaptă un meci destul de important. Iar noi, la ora actuală, depindem de jocul Interilor. Și e normal, într-un handbal modern, să depinzi de jocul Interilor. Ce speranțe până la Timișoara? Că niciun meci nu seamănă unul cu celălalt, niciun să câștigăm, este un meci destul de important pentru noi și ne aducem să câștigăm. Până la urmă, orice meci îl abordăm la victorie, nu trebuie să spunem că avem sau nu avem șanse mai mari sau mai mici, trebuie să ne ducem să câștigăm cele 3 puncte la Timișoara. Mulțumim! Mulțumim! Și vouă! Domnilor, vă mulțumesc! N-avem nimic cu noi adversarii pe aici. Sănătate maximă, domnilor.